Bună, sunt Ponea Iuliana Alexia și sunt elevă în clasa a doua C, la școala George Topârceanu. Nicola Florea și sunt elev în clasa a doua C, la școala George Topârceanu. Salut, eu sunt Cristian Răzvan Gabriel. Sunt elev în clasa a doua C, la școala George Topârceanu. Sunt Tamaș Antonia, elevă în clasa a doua, școala George Topârceanu din Mioveni. Bună! Eu sunt Agnes Corbu și sunt elevă în clasa a doua C, la școala George Topârceanu. Bună! Eu sunt Ristea Luiza și sunt elevă în clasa a doua C, la școala George Topârceanu. Bună! Eu sunt Dumitru Eduard George și sunt elev în clasa a doua C, la școala George Topârceanu. Mă cheamă Andrei, am 9 ani, sunt elev în clasa a doua și învăț bine la George Topârceanu. Bună, mă numesc Renata Pușchilă, am 9 ani și sunt în clasa a doua C, școala George Topârceanu. Salut! Eu sunt Costescu Ianis Marian și sunt elev în clasa a doua C la George Topârceanu din Mioveni. Sunt Maria Cosmina. Sunt elevă la clasa a doua C, școala George Topârceanu, Mioveni.